Minecraft. Dar scopul nostru este să facem aici o bază foarte mișto. Uitați că am mai continuat eu pe aici așa. Așa. Aici ar fi mișto să facem o baie, adică nu. Locul ăsta e perfect pentru baie. Bun, acum să facem cada. Viciul. Traptul. Gata, am terminat. Sună baia. Și aici o să locuiesc eu. E bine, oameni buni? Mai dă timpul imediat. Ce doamne, mă? Păi, mereu sunt ghinionist când umplu cu apa. Nu știu de ce, dar mereu sunt ghinionist. Am terminat? Făcați atât de repede? Stai mă, mai am și aici, firar. Ce să fac eu aici? Nu știu în camera asta. Mi-a venit o idee super genială. Așa. Un portal, pot să fac un portal. Și cu ceva de enchantat pe aici, că vreau să fac o zonă de enchantat pe aici. Bun, acum facem așa. Și așa, și așa. Mamă, bibliotecă cam ciudată, adică efectiv nu... N-am crezut că cărțile... Bun, acum... Să nu mergem în Nether. Am pus-o. Și ce nu știu ce să fac, adică efectiv e... Plictisitor să construiești, adică... Zona de... Nu... Nu știu, oameni, mă, ce să fac. Cred că o să fac un loc de depozitare. Că nu știu ce să fac, adică efectiv n-am ce să fac. Nu am ce să fac în locul ăla. Mai pun și niște aragaze pe aici așa ca să mai umplu și eu locul. Că în mod normal nu trebuia să pun aragaze. Și oameni buni, acum scopul nostru... Bine, nu trebuia să construim noi casa asta, adică eu am construit-o înainte să filmez. Dar noi trebuie să construim o casă modernă, cu etaj. Trebuie. Nu știu de ce, dar trebuie. Și dacă nu o termin în 20 de minute, trebuie să-mi șterg Minecraft-ul sau orice joc care îmi place cel mai mult. Așa că haideți să mai ne grăbim, pentru că știți. Mamă, vă să cred, asta e cel mai mișto loc din lume de aici, așa. Și acum pe brown carpet. Bine, degeaba e mișto locul. Mi se pare nici noapte afară. În felul așa, seară. Am uitat de camera asta. Ce pui bine să fac aici? Camera asta. Nu știu ce. Că biblioteca am făcut în camera anterioară. Zonă de craftat. Să vin când trebuie pe survival, când o să mă joc.
când o să mă joc, că nu cred că o mă joc eu pe șurubă. Bun. Hai să chiar n-am ce să fac, decât să pun un chest, un craft table și atâta, că n-am niciun loc pe acolo. Bine, acum, aici e intrarea în bază, înțelegeți? Putem să facem în felul următor, trebuie să acoperim așa. Bun. Da, efectiv trebuie să luăm așa de ce, pentru că se combină alea și așa trebuie să arate, înțelegeți? Îmi bag eu că am stricat pe acolo, dar... Ok, acum să facem... Ce să facem aici? Adică... Gata! De fapt nu gata. What? What the hell? What the fuck? Ce asta, bro? Mamă, nu pot să cred. Pe Minecraft așa ceva? Mamă, nu pot să cred. Așa, dar nu mi-a văzut pe Minecraft. Bine, aici fac o expoziție de tablouri, adică nu prea. Nu termina și baza. Așa pare o casă normală, obișnuită, până când intri în ea. Mi-a o idee, haideți să acoperim cu nisip ca să pară că... dar nu, că poate o să uit care e dealul de nisip și care e baza. Deci mai bine nu fac. Mișto, uitați cum arată. Și acum haideți să construim și ca să mă terminat, nu știu dacă sună cum sunt mic, am lene. Doamne, mai zi puțin pe satul meu, că aia a fost o drum, că nu trebuie să... Așa... Bun, acum să... Da, frate... Aici am fost majoritatea numai baze de-astea subterane, case de-astea subterane așa, dar pe bune. Ha? Și cu asta aici. Bun, mi-aduc aminte că am făcut casa asta. Numărul 16. Numărul 16, numărul 16. Băi, asta e un pic. E o confuzie? Înțeleg. Deci care e 17? Care are numărul 17 în acest sat? Ăsta e 13, ăsta ce număr e? 15, 11, 12, 13, da. Ăsta știu ce număr e 7, acum ați dat alea mai așa cu numere mai mici. Păi și 17 unde este? Cred că ăsta e 17, ăsta e. 14. Și ăsta e 13? Înseamnă că ăsta e 17. Nu e 16. Mă încurc în numerotare. Nu știu 17 la. Și eu dat și pasă micuță. Nu știu cum. Dar eu uitați-vă ce mică e. Și eu am propus să nu construiesc o asemenea bază. Și din baza asta micuță, că se a scris acolo când am intrat eu, dați vedeți? Cea mai mică bază. M-am decis să o fac mai mare puțin. Și haideți să intrăm în ea și să luăm toate itemele de acolo. Păi să o dărâmăm. Bine, așa. Mamă, dar aia o pus așa tablou. Uite și era în spatele tablourilor noroi.
Frate, pe ăștia așa locuiesc ăștia aici. O locuit, acum nu mai locuiesc. Bun. Nu cine a locuit în asemenea bază, dar nu cred că eu. Adică eu nu locuiesc în asemenea bază. Nici pentru 500.000 de dolari. Dar oricum aici nu pleci să bază să faci. Aici vă trebuie o curte mai mare, pentru că în curtea asta micuță, cred că are vreo 2 metri lățime. Nu. Că e dreptunghiulară. Vreo 2 metri lățime și 1 metru lungime. Ce curte e asta? Uite, cam de-asta ne cam trebuie așa. De-asta așa. Oricum, haideți să astupăm. Astupăm că nu e. Efectiv, nu o să-mi fie cea mai mică bază. Cred că o să fie cea mai mare bază. Adică eu, cu mânuța mea, o să o transform într-o bază foarte mare. Am astupat-o. Gata, am astupat-o. Gata. Acum haideți să luăm asta cu cea mai mică bază. Nu o să fie cea mai mică bază. Numărul îl lăsăm pentru că este 17. Acum haideți să lărgim puțin curtea. Pentru că asta e tot ce ne trebuie. Curtea să fie lărgită. Pentru că dacă nu e lărgită, degeaba faci tu baza mare pentru că nu ai loc unde. Adică nu e logic. Aici chiar am dreptate, adică nu mă judecați. Bun. Acum că curtea e mare, acum haideți să luăm gărgulețul ăsta de că asta e fosta curte. Adică nu mai e curtea asta aici. Am transformat-o într-una mai mare. Și nu știu de ce am mai luat așa din curtea asta, că n-ar fi corect. Așa, să fie cu toate curțile cum trebuie. Ce greu să spargi gardul ăsta, că spargi și iarba. Bun. Așa, ia uitați-vă. Mai frumos? Da, mai frumos. Știți, casele mai moderne așa sunt, cu bază și de-asta. Așa că, oameni buni, m-am gândit să construiesc o casă puțin ciudată pe Minecraft, adică sau o bază în formă de cerc sau o căsuță cu turnuri. Cum e asta, la numărul cât? 15. Oricum ăsta seamănă cu un castel, efectiv. Adică ia uitați-vă, seamănă cu un castel. Și vă dați seama. Și mai este o de-asta cu o casă și o bază, adică vă dați seama. 11. Poate mă pomenesc acum că... Ce număr e ăsta? Nu am văzut. 13 ăsta? Eu mi-aduc aminte că a fost 17. Mă rog, las numerele. Ales numere de începători, adică nu... Până în 10 încolo. Și încolo sunt de la 10 până la... Nu știu ce număr o să mă opresc din la încolo și căsuții. Cred că până la 20. Adică... Ce prostul, mă? Până la 30 o să fac. Bine, oameni buni, acum haideți să mai stăm de vorbă și să construim. Că nu prea mai avem timp. Bun, să fac asta, căsuței. Perfect, aici poate să fie baia. Baia. Camera. Trebuie să fie o cameră. Stai, mă, ce prost, trebuie să fac puțin mai mică, dar lasă că o să fac eu cum. Mai pot să lungesc curtea cu un centimetru. Mai tot ce pot să fac.
Că asta nu contează cu lărgesc. Ce? Acum ce? Vin toți vecinii la casa asta? Ar trebui să vină și la o sală de clasă din școală, pentru că aia e mare de mai cap acolo 100 de copii. Dacă vreți să vedeți sala, dați like și subscribe. Gata, nu e mai scofăr acum. Și acum să facem bucătăria. Bucătăria, deci când zic bucătăria... Bun, și sufrageria este asta. Deci, e cameră, bucătărie, sufragerie. Și fiți atenți, nu facem bază, facem casă. Bun, acum să fac... Este mai greu să construiți o bază o casă subterană decât o casă obișnuită. Pentru că vă dați seama, trebuie să faceți și pereții și toate nebunile și toate prostiile și ale prostii de-astea. În schimb, o casă ce? De înalți cu ea. Cam așa va arăta casa noastră. Dați-vă cam așa. Și nu o să o fac cu etaj, o să fac un parter pentru că o să fie... Sau să o fac cu etaj pentru că, uitați, era doar o singură cameră, adică... Și la etaj o să fac numai camere, pentru că... Baia, bucătăria, sufrageria sunt la parter, înțelegeți? Și o să fie și mai bine. Așa că haideți să ne apucăm pe treabă. Să nu mai pălăvrăgim. Să nu mai pălăvrăgesc. Că... Bun. Acum să fac așa. Mamă, mă enervează telefonul ăsta. Ce telefon am. Face capturi de ecran când apăs pe el, dar de foarte multe ori și repede. Rapid. Face capturi de ecran singur și... Când nu înregistrez, uneori se pornește singur înregistrare. Vă dați seama ce telefon? Poate să fie modern. De nu-mi umple telefonul ăsta memoria de... Nu, telefon. Nu-mi umple memoria. Cu capturi de ecran care nu sunt utile. Da, mă rog. Cam așa va arăta. Asta e casă rară de pe Minecraft. E casă, da, obișnuită. Adică doar ăștia care... Și acum, în colțișorul ăsta micuț aici, uitat de toată lumea. Facem și un mișto. Cum să uiți ceva dintr-o casă? Ia uitați! Ia uitați! Am făcut o scară de spirală. Aia e preferata mea. Bine. Nu chiar. Aici nu se pune nimica. Dar chiar ce e aici? Mamă, uitați cum se vede. Doamne! Am umplut locul ăla că nu e deloc interesant și acolo. Haideți să-l mai lărgesc un pic pentru că știți, poate bag ceva pe acolo. Acum, haideți să punem torțe de-astea așa. Pentru că vin monștrii ăia buni de nimic. Și nu mă lasă în pace. Bucătăria asta pare puțin ciudată pentru că... Mereu mi-am dorit să locuiesc într-o casă cu etaj. Vă dați seama ce bine o să fie acolo, mamă.